Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeul nostru să așeze sufletul lui în toți drepți, să odihnesc mira lui Dumnezeu. Împărăția cerurilor și iertarea păcatelor robului, și iertarea păcatelor de Hristos, Împăratul cel fără de moarte, Dumnezeul nostru să cere Domnului să ne rugăm. De Doamne, Doamne, miluiește! Dumnezeu, Duhul și tot trupul care a călcat moartea și pedeală sub pașul de viață numit Tale, în sus, Doamne, dihnește și sufletul adormitului robului Tău, Grigore, în loc luminat, în loc verdeață, în loc de odihnă, neajută drept, stare și suspinare și orice greșeală să vârște el cu cuvântul, cu sau gândul, ca un Dumnezeu iartă lui iertați-i, frați, Dumnezeu. Că ne este om care să fie înduișească, mai țindu-și fără de păcat, dreptate Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul, că Tu ești învierea și viața și odihna adormitului robului Tău, Grigore, Hristoase, Dumnezeu nostru, știi, slavă înălțăm, împreună și celul fără de început Tău, Părinte și prea Sfântului și Bunului, știi viața, Păcătului Tău, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului Tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viața cea fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care dați Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheie împărăției cerurilor, după Sfânta Învierea Ta cea de-a treia zi, cu harul Tău le-ai dăruit putere de lega și de dezlega păcatele oamenilor. Ca să fie legate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au legat și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dâns și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin Iisus Ta iubit de oameni, ne-ai vâncit pe noi, smeriții și nevrednici robii Tăi, să fim moștenitori acelui preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însus prea bun, Împărate, primini smeritul și nevrednicul slujitorul Tău, iartă adormitului robului Tău, Grigorie, orice a greșit cu un om în această viață și iartă lui toate te-a păcătuit, cu cuvântul sau cu faptă sau cu gândul, dezlegându-l și de răgătura pusă în orice chip asupra lui, cu care el însuși, din mânie sau de altă pricină s-a legat pe sine sau de la arhiereu sau de la altcineva a suferit o alunecare ca aceasta prin pisma și prin lucrările diavolului. Binevoiește prea bune și mult îndurate, ca sufletul lui să se așeze cu Sfinții care din veac au bineplăcuții, iar trupul să se dea fericire de Tine, că binecuvântat și preaslăvit ești în vecii vecilor. Amin. Slavă Ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă Ție, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, binecuvintează, Cel ce avea din morți stăpânește peste cei vii și peste cei morți, Hristos adevărat, Dumnezeu nostru, pentru rugăciunii preagrate Maicii Sale, cu puterea și în viață făcătoare crucea, sunt și dreptul Lazar ce vrata patras din morți, Sfântul Adormit Dumnezeu în prost drept să așeze, în somnul vreau să odihnească, cu Sfinții să nu pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască ca un bun și de oameni iubitor. Amin. Într-o fericită adormire de Doamne, fă Doamne veșnică odihnă, sufletul adormitului robului Dumnezeu Grigorie și fă lui veșnica pomenire. Toți